Dă-i și dreapta, dă-i dreapta, Florin. Acolo, dă-i un croșeu. Mai dai un croșeu. Bun, bun, bun. Mai dai un croșeu. Bun. Dă-i pe el, dă pe mijloc, hai, dea bine. Bun. Așa, faceți în viața grea. Așa. Bun. Pasul. Hai. Dă-i pe el, Paule, vezi că îi dai în fața lui. Deci dacă dă să facă pasul înapoi, Florin, fă pasul pe directă. Dă-i directă exact pe el. Bun. 5. Cu 5. Bun, te vezi că ai fugit în braț. Bun, invers, haide, invers. Hai, croșeu, în aer. Bun, în loc. Bun. Hai, pe sub el. Bun. Hai, pe mână, în interior, haide. Pe mână, interior, haide. Hai, Florin, nu te relaxează-te. Pune mâna, Florin, nu te mai... Bine, ha. Bun, pe urpercuri, hai să vă pe urpercuri, dă Florin urpercuturile. Bun, invers, dă-i tu. Bun. Hai, Florin, Florin! Hai, acum scoate aia cu croșeul ăla rotund. Cu croșeul rotund. Florin, stop. Păi, uite aici, aia, hop. Blocul și cu rotativa. Haide. Bun. Și uppercut. Dă-i uppercut și scos tot așa. Bine, și invers. Hai, Florin, trage. Hai, Florin. Scoate. Bine. Bun. Trageți un pic pe nas, bloc la piciorul stâng. Haide. Hai. Stângul, la stângul cu înapoi și cu înapoi. Pam. Cu directă croșeu. Încă o dată. Bun, și invers. Pe piciorul celălalt. Haide. Bun, acum brațe și picior, bloc și în același timp cu pedeapsă. Deci. Dar nu te opri, Florină, dă-i-o rapid. Mai dă o dată. Bine, și invers. Bine. Stai mai sus, Florin. Scoate mai gheri. Dă-i stânga dată mai gheri. Prinde și dă-i. Bun, vreau să-l prins cu ambele mâini, cu aia, cu criza aia înăuntru. Bine, și tu, Florin. Dă-și tu stânga dreapta, Paul, și mai gheri, hop. Încă o dată. Și cu hiza. Stânga dată mai gheri și Florin dai răspuns cu hiza. Prins. Bun. Bun. Stânga-dreapta mă și în pedeapsă îi dai ușiră. Nu e bine. Bun. Nu se face? Stop. Bravo, băieți. Bravo.